Bună ziua! Echipa amenagerlocuințe.ro vă prezintă turnarea șapei mecanizate cu armare dispersă. Șapa mecanizată de egalizare cu armare dispersă se toarnă pentru egalizarea plăcii de beton și pentru acoperirea țevilor de căldură și a instalațiilor electrice din pardoseală. Șapa mecanizată cuprinde următoarele operații. În prima parte a șapei se stabilește nivelul de turnare cu ajutorul nivelei laser. După ce se stabilește nivelul de turnare a șapei, se udă suprafața de lucru pentru a face priză cu placa de beton. Șapa este preparată cu ajutorul pompei de șapă, care este poziționată în locul în care s-a basculat nisipul și este transportată prin furtune la locul de turnare. După ce este turnată și întinsă cu dreptare lungi, ultima etapă este elicopterizarea. Prin elicopterizare se creează o peliculă protectoare la suprafața șapei. Când turnăm șapă mecanizat față de șapa turnată manual, avem o serie de avantaje, cum ar fi 1. Timpul de lucru mai mic decât al șapei turnate manual. Al doilea avantaj este că materialul este mult mai bine omogenizat decât șapa făcută manual. Al treilea avantaj este că aceasta conține o armare dispersă din fibre de polipropilenă, ceea ce întărește rezistența ei împotriva fisurilor. Al patrulea avantaj este că datorită elicopterizării, șapa mecanizată este mult mai netedă decât șapa turnată manual, nemai trebuind turnată șapa autonivelantă pentru montajul parchetului sau al altor tipuri de pardoseli.